Bună, eu sunt Raluca și bine ați venit pe canalul meu. Astăzi aș vrea să facem partea a doua de la lucruri amuzante de pe Google. Haideți să începem! Prima oară vom scrie în bara de căutare Google Sphere. Vom apăsa aici, iar Google se va roti. Ca și cum învârți un glob pământesc. Sau îl poți învârti tu. Haideți să trecem la numărul 2. Bine, acum vom căuta Blink, HTML. Iar acum, căutările noastre vor clipi. Haideți să trecem la numărul 3. Următorul va fi Spinner. Iar aici avem o roată și o vom roti. Sau aici putem să apăsăm pe Fidget și ne va apărea un spinner. Haideți să trecem la numărul 4. Ok, acum vom căuta Solitaire. Și ne va apăra aici jocul. Vom apăsa Jucați. Și ne vom putea juca de pe Google. Haideți să trecem la numărul 5. Acum va trebui să căutăm Tic, Tac, Toe. Și aici vom juca X și 0. Eu aș vrea să fiu 0. X a câștigat. Bine, și cam asta a fost tot pentru azi. Dacă v-a plăcut videoclipul, nu uitați să dați like, să vă abonați la canalul meu și ne vedem data viitoare cu un alt videoclip.